Ce așteptări ai de la domnul George Simion dacă ar urma să devină președinte? Păi, cum a promis, să avem impozite mai mici. Și de la domnul Nicu Jordan? Uh, Nu știu, să avem o Românie mai prosperă, fiindcă dumnealui are multe studii și cred că ar fi capabil de un asemenea lucru. Ce așteptări ai de la domnul George Simion dacă ar deveni președinte? Să facă treabă bună și să facă o Românie mai bună. Dar de la domnul Nicu Jordan? Tot la fel să fie bine. Ce așteptări ai de la domnul George Simion dacă ar deveni președinte? Bă, sincer, nu am absolut nicio așteptare. De fapt, mi se pare că multe chestii pe care domnul le zice strict pentru a da bine la public și, na, eu, de exemplu, sunt ăsta votant Nicu Șordan în momentul de față. Tocmai următoarea întrebare era, dar de la domnul Nicu Jordan ce așteptări ai? Bă, sincer, foarte mult aș vrea să rămânem în Uniunea Europeană și cam atât aș vrea, sincer, n-am alt